Ce parte a corpului nu arde în foc? Gândește-te. Ce parte a corpului nu arde în foc? Capul? Nu, capul din păcate arde, dar este ceva de la nivelul capului. Limba? Nu. Dinții? Dinții, bun, bravo! Mulțumim mult de tot, sper că ne ai și la follow pe Instagram și pe TikTok. Ia, hai să verificăm Miraj așa cum scrie pe pungă. Ce e, fată drăguță, mulțumim mult de tot, ne și urmăreai. Acesta este cadoul tău, dacă vrei să-l și desfaci, să vezi care este combinația ta câștigătoare. Sunt foarte frumoase, sper să-ți placă, mai ales acesta caramel este foarte dulce și pe bază de caramel și vanilie. Dacă vrei să-l încerci sau pe oricare îți face primul cu ochiul. Dacă îți plac parfumurile un pic mai dulci pe bază de vanilie, cu siguranță o să-ți placă foarte tare. Super, miroase foarte dulce. Mulțumim mult de tot și distracție plăcută în continuare în mall.